Acesta este a doua parte din episodul cu Fortnite cu duo-ul meu. Numai că jucăm la beta, ne-am schimbat, pentru că alea la Reload nu prea au fost bune videoclipurile și am zis să ne băgăm. Nu, e aia numai că gen, cam toți aveau aimbot. O să vedeți și voi în videoclip când un player, puteți să-l căutați și voi, să-i dați add friends să vă accepte și să-i dați și voi report pentru cheating, pentru că o să vedeți și voi pe videoclip cine m-a omorât. Da, deci știm, pe mine era să mă lăsați 40 de suspect din aia, că nici am abținut pământ. Dacă gen, omul avea aimbot și din cauza asta omul m-a omorât instant. Da, bro, m-a omorât instant. Eu iau chesturile normale. Sau dacă... un telefon. Bă, dar e unul la mine, by the way. By the way, n-am ce să-ți fac. Sau pot să vin să te ajut că ești lângă mine. By the way, dar eu îmi dau de viață. I-am dat pickaxe, i-am dat pickaxe. Stai așa, stai. Eu iau chestul ăla. Asta ce chestele? Nu mă, ăsta. Ăsta le la mă. Că a fost unul aici, în bunker. Am dat un medic. Ok. What the fuck? Lasă-mi te rog. Păi să le las, ce așa am dat. Mystic Woman, Mystic Woman, Mystic Woman, Mystic Woman, Mystic Woman. Ok, nu mi-au fold, deja e bine. Unde mergem? Bă, ia uite ce am. Bă, de, eu pot să fac să nu am nimic în mână, bă. Tu uiți? Bă, te încă ăsta. Ce mă? Cu ele. Telefon. Hai, bă, jacuzzi. Adică încă două să vină. Da. I-am văzut că stătea un acolo jos, îi dădea cu vârta, să ajunge direct aici și ăla bubuia și mureau și câștigau ăia. Deci că unul era acolo și unul murea, că era acolo și o să zic. Na, mă, na. Eu sparg acela bambus. Sentinel ceva, Nu prea. că am mai bun ceva pe... Bă, am automat Am verde. avut-o. Și eu am ăla verde. Twin Fire auto. Cred că l-ai și tu. Nu, cred că am făcut un bot. What? Unde mă duce? Bă, mă duce undeva ăsta. A, te duce la fata aia, bă, să deschizi vaultul la micuț. Nu, da, bă, nu da, că nu-ți dă nimic bun. Să știi că nu-ți dă nimic. Eu dat un chest, ceva. Chest. Da, știu. Trebuie să bați toți boții sau ce. Da, trebuie să bați toți boții. Ca să... Tu! Uite, bă, uite, dacă vrei, da. Dacă vrei, dam pump, bă. Da, sincer, e mai bun auto decât dampa. Ai, tu, da. Să știi că nu-ți dă nimic bun. Să știi că nu-ți dă nimic bun, bă. Să știi. N-am metică. Stai. Player. Am auzit pickaxe. Nu. Să știi că nu-ți dă nimic bun, bă. Să știi.
Da, eu bat boții pentru tine acum, să înțelegi. Adică gen nimeni nu mă ajută pe mine. Bă, hai să plecăm, bă, că... Da, mă știu. Hai, dă-i. Oh. Oh. Păi bun și ăla. I made. Vezi? Da. Bă, vrei ăsta cu laser? Bă, vrei ăsta cu laser? Mi-a părut că am două pompe. Nu. Ia. Ia tu, medic. Nu mai pot să iau. Deja m-am dus. Ok, eu merg. Bă, hai la mașină. Hai la mașină. Riput. Față. Deci din aia ăla. Se spawnează. Aici mă să dau tributul. Că mai îmi dă, eu îi dau report. Deci uitați numele, uitați numele. Da. Ați văzut numele? Dați report. Dați report. Deci toate mine. Report player. Uite, fix. Îl cheamă și Leo. Da. Ok. Cheating and hacking. I-am scris aimbotting time for Leo la ăla. La descriere. Dă media sau? Bă, fraților, cam acesta a fost data viitoare. Pa, pa. Bă, cam